Și a fost un an foarte prost. Nu știm să fi fost așa prost de cel puțin 15 ani. Foarte, foarte prost. Producția foarte mică. Kilogramul acum este 40 la noi. Și în 2013 cât era? În 2013 undeva la vreo 30 de lei. 30, 28, 30, ceva de genul ăsta. Dacă vă raportați la prețul de... De piață. De piață. Da. Da. Ce ori mâine de dimineață? Am înțeles. După Elena urmăm noi la... După Elena urmăm noi. Imediat, s-a spus. 35. Stai foarte bună. Hai să ne mai uităm. De 30 de ani de când fac apicultură, n-a fost un an mai slab ca asta. Deci asta e situația. Cam ce cantitate ați făcut comparativ cu alții ani? La cât s-a estimat producția? De 3 ori mai puțin. Față de un an mediu, față de un an bun, să spunem, de 3 ori mai puțin. Deci la salcâm a fost foarte, foarte prost. Deci nu s-a făcut mire de salcâm, nu s-a făcut deloc. Celelalte la jumătate, așa. Deci, un an slab. Asta e situația. Mai avem o mire de mană foarte bună, care e o mire rară, cu proprietăți bune. Am o mire de cireș superbă, tot așa o mire foarte rară. Și mai avem derivate, adică sau polen crud, polen uscat, combinații care le putem face împreună cu lăptișori de matcă și cu mai multe produse propolis. Da, da, datorită ploilor a fost puțin și pe urmă a venit și secetă, ba ploi, ba secetă, care afectează producția la... Asta e apicultura, depinde de natură întotdeauna. Mai aducem polen crud, păstură, miere cu propolis și combinații cu miere, cu cătină, propolis, cu polen, un revitalizant foarte bun pentru imunitate. Avem din producția proprie, avem pastă de mure și miere. Este un produs deosebit. Producem noi fructele în sistem ecologic, le combinăm cu miere și atât, fără conservanți, nefiert, totul este natural și foarte, foarte bun. În 20 de lei este un preț, să zicem, nu foarte mic, dar nici mare, pe măsura efectului și ce este înăuntru. Și aici ceva mai special, din zona noastră de deal, pastă de coarne și miere. Cornul este un arbust care crește de obicei în zona periferică și la marginea pădurii, în crângure și în zone de deal. Are ea un fruct care seamănă așa cu o măslină. Dacă va fi la fel la anul 2015, cum va fi anul 2014, s-ar ridica mierea de albine, cred că cu 50%, dacă nu va fi producție. Dacă va fi timpul tot la fel rău. O cătină, o știți, nu? Vreți să gustați un pic de cătină? No, hai să vedeți ce bunătate am eu. Ce-l vă mai văd? Nu e spasă! Las bani de la cerii! Asta le țineți la frigider, cătina și coala. Păi da, dacă ăsta trebuie luat de părânt, în săptămâna asta e o zi. Da, da.
Deci asta de produse ce mai aromat. Fiecare an vin și fac cumpărături aici când e cu ocazia târgului și sunt accesibile. Ne permitem să luăm acolo un siropel pentru nepoței, pentru... Eu vreau căpăceala întâi, ia să prima dată. Avem așa. Hai că vin eu acum. Da, câte o mare? 25 de lei. Da. Așa, de la mirea de tei. Da. Căpăceala este partea de deasupra fagurelui cu ceara și cu propolis, are un pic și un pic de venin și ulerile volatile. Ce se întâmplă? Are efect extraordinar pentru imunitate și, în primul rând, pe respiratorii și tot ce ține de tranzit. Da. Este special. Da. Vreau să cumpăr niște păstură. E bună. Da, și pentru ficat. Păstura în special, și am un revitalizant, tratament revitalizant pentru imunitate, lămpișor de matcă, polen, propolis și da, miel. Mai vreau tintura de propolis pentru nepoți. Foarte bună, cu gât, pentru da. Și polen. Polen crud avem. Da, da, tot pentru da, imunitate, pole. Este mineral și vitaminizat. Foarte da. Bun. Și pentru obezitate. Avem pentru, în general, cătina da. Este foarte bun antioxidant și dizolvant. Dar aveți cătină numai așa, așa sau și am și uscată pentru ceai, da, aia cu miere și am și pulpă cu miere făcută. Mai multe variante. Cam cât credeți că o să dați pe toate produsele astea? Nu știu, vreo 500, dar nu așa. Țin prețul, că sunt clienți puțini. Prețurile potrivite pentru... Ce ne dă albinuța, la cât se muncește la un stup, sunt prețuri potrivite. Păi anul trecut am luat 3 litri și am dat 75 de roni. E cam scumpă, cam scumpă, da. Noi cu veniturile... Oricum luăm, dacă nu putem fără miere. Și de care preferați? De salcâm, de salcâm, da. Asta e cea mai scumpă? Știu că e cea mai scumpă, dar e și cea mai bună. Și cu lămâie și cu noi folosim, da. Să luați mai puțină, probabil. Mai puțină, probabil, da. E cam scumpă pentru buget. 2014 a fost foarte prost, ploi foarte multe. Și exact perioada... când toate plantele au înflorit și de primăvară la salcâm foarte prost. Eu adun flori de salcâm pentru ceai. Nu glumesc. Și e primul an în ultimii 5 când n-am reușit să adun. A durat 2 săptămâni și în aceste răspuni cât a fost inflorescența normală, a plouat. După aia a fost toată vara 2014, a fost doar 2 săptămâni de vară. Vă spun asta pentru că cel care are ștrandul renunță la el din cauza asta. Deci nu au fost condiții. Exact perioada critică pentru... Da, prețurile totuși nu sunt foarte mari comparativ cu situația care a fost. Mă uit aici, că îi cunosc pe mulți că vin de ani buni. Cred că pasiune. Pasiunea bate și ploaia bate și criza bate orice. Deci când e pasiune, când e dorință de a face ceva, dovada e foarte clar. Acum chiar văd foarte diversificată. Fel de fel s-au găsit cu cătină, cu miere, cu nu știu ce. Foarte, foarte interesant. În rândul comercianților, al producătorilor de produse apicole și utilaje, în jur de 75 de firme sunt. Sunt pe drum încă 10-12 firme. Din cauza vremii nefavorabile din țară au cam întârziat la program, dar noi îi așteptăm cu brațele deschise. Ceaiul și cafeaua caldă din partea casei este binevenită.